Dați-l aici. Dați aici fești. Coroanele. Cine are coroane date coroanele? Luați coroanele. Și cine nu? Să luați coroane, să duceți coroanele de acolo. Da, acolo, da. Acolo. Și Duhului Tău. Slavă Ție, Doamne, slavă Ție! În vremea aceea, cei 11 ucenici au mers în Galileea la muntele unde le poruncise lor Iisus și văzându-L s-au închinat ei care se îndoiseră. Și apropiindu-se Iisus le-a vorbit lor zicând: Dat mi s-a toată puterea în cer și pe pământ, drept aceea mergând învățați toate neamurile, botezându-le în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, învățându-le să păzească toate câte v-am poruncit vouă, și iată eu sunt cu voi în toate zilele, până la sfârșitul veacului. Amin. Slavă Ție, Doamne, slavă Ție! Să Tu ești învieria și viața și odihna adormitului, robului Tău Andrei Hristos, Dumnezeul nostru, și Ție slavă înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururia și în vecii vecilor. Amin. Dumnezeu Să le ierte Dumnezeu. Opa. Seară, să ne învricim noi, ascultați Sfânta Evanghelie, pace tuturor. Și Duhului Tău. Sfânta Evanghelie de la Marcu, citire. Slavă Ție, Doamne, slavă Ție! Să luăm aminte, în vremea aceea, după ce a trecut ziua sâmbetei, Maria Magdalena, Maria mama lui Iacov și Salomei au cumpărat mirezme ca să vină să lungă, și de dimineață, în prima zi a săptămânii, pe când răsărea soarele, au venit la mormânt și ziceau între ele: cine ne va prăvăli nouă piatra de la ușa mormântului? Dar ridicându-și ochii au văzut că piatra fusese răsturnată, căci era foarte mare, și intrând în mormânt au văzut un tânăr șezând în partea dreaptă, îmbrăcat în veșmânt alb, și s-au spăimântat. Iar el i-a zis: nu vă înspăimântați, căutați pe Iisus Nazarenianul cel răstignit, a înviat, nu este aici, iată locul unde l-au pus. Dar merge și spuneți ucenicilor lui și lui Petru că merge în Galileea mai înainte de voi, acolo îl veți vedea după cum v-a spus. Și ieșind au fugit de la mormânt, că erau cuprinse de frică și de uimire, și nimănui nimic n-au spus, că se temeau. Slavă Ție, Doamne, slavă Ție! Că Tu ești învieria și viața și odihna adormitului Tău, Andrei, și toată Dumnezeul nostru, și Ție slavă înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururia și în vecii vecilor. Amin. Bine te Dumnezeule, bine te Tare, bine te fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Bine te Dumnezeule, bine te Tare,
Du-te aproape, Elena. Evanghelie, pace tuturor. Duhului Tău. Din Sfânta Evanghelie de la Marcu. Du-te aproape. Slavă Ție, Doamne, slavă Ție. Să luăm aminte în vremea aceea, după ce a înviat dimineața, în ziua cea dintâia săptămânii, El s-a arătat întâi Mariei Magdalena, din care scosese 7 demoni. Aceea mergând a vestit pe cei ce fuseseră cu El și care se tânguiau și plângeau. Și ei auzind că este viu și că a fost văzut de ea, n-au crezut. După aceea s-a arătat în alt chip la 2 dintre ei, care mergeau la o țarină, și aceia mergând au vestit celorlalți, dar nici pe ei nu i-au crezut. Dăm voi, nu mă să rog aici. Că la noi, dacă e rău la cineva, ia fumăm. Și a mostrat pentru necredința și miertrirea inimilor, căci n-au crezut pe cei ce-L văzuseră înviat. Și a zis, mergeți în toată lumea și propovăduiți Evanghelia la toată făptura. Cel ce va crede se va boteza, se va mântui, iar cel ce nu va crede se va osândi. Iar celor ce vor crede le vor urma aceste semne. În numele meu demoni vor izgoni, în limbi vor grăi, șerpi vor lua în mână, și chiar ceva dătător de moarte vor bea și va vătăma. Peste cei bolnavi își vor pune mâinile și îi vor face sănătoși. Deci Domnul Iisus, după ce a vorbit cu ei, s-a înălțat la cer și a așezut de-a dreapta lui Dumnezeu, iar ei plecând au propovăduit pretutindeni, și Domnul lucra cu ei și întăria cuvântul prin semne care urmau. Amin. Slavă Ție, Doamne, slavă Ție. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește. Doamne, Dumnezeul nostru, Cel ce cu înțelepciunea Ta, cea de negrăit, ai zis pe om din țărână și întocmindu-l după chipul și asemănarea Ta, l-ai împodobit cu înfățișare și frumusețe ca pe o cinstită făptură cerească, spre măreția și strălucirea slavei și a împărăției Tale. Dar el, călcând cuvântul poruncii Tale și nepăzind chipul Tău de care era învrănicit, pentru ca răutatea să nu fie fără de moarte, din iubire de oameni, ca un Dumnezeu al părinților noștri, ai poruncit amestecului și împreunării acesteia și aceste negrăite legături a Ta, privrerea Ta cea dumnezeiască să se desfacă și să se risipiască, pentru ca sufletul să meargă acolo de unde ființă și-a luat, până la oștească înviere, iar trupul să se desfacă în cele dintr-o care a fost alcătuit. Pentru aceasta ți ne rugăm Părintelui Celui fără de început și unuia născut Fiului Tău și Preasfântului și Celui de o ființă și de viață Făcătorului Tău Duh, să nu îngădui ca făptura Ta să fie înghițită de pieire și trupul să se desfacă în cele dintr-o care a fost alcătuit, iar sufletul să se așeze în ceata drepților. Așa, Doamne, Dumnezeul nostru, să biruiască mila Ta cea nemăsurată și iubirea de oameni cea neasemănată, și de a căzut robul Tău acesta sub blestemul tatălui său sau al maicii sale, sau sub blestemul său de a amărât pe vreun preot și a luat de la el legături dezlegată, de a căzut în grea purisenie de la arhiereu și din nepăsare sau din lenevie n-a dobândit iertare. Iartă-l pe acesta prin mine, păcătosul și nevrednicul slujitorul Tău, și trupul lui îl dezleagă în cele din care a fost alcătuit, iar sufletul lui îl rânduiește în corturile Sfinților. Așa, Doamne, Dumnezeul nostru, care ai dat Sfinților Tăi ucenici și apostoli această putere, ca să dea iertare de păcate, zicând, oricâte veți lega și veți dezlega să fie legate și dezlegate, și prin trânși și nouă, deși suntem nevrenici, din iubirea de oameni ne-ai dăruit această putere, dezleagă pe adormitul robul Tău Andrei de păcatul sufletesc și trupesc, și să fie iertat și în viacul de acum și în cel ce va să fie, pentru rugăciunile preacurate și pururea Fecioarei Maicii Tale și ale tuturor Sfinților Tăi. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Stăpâne mult îndurate, Doamne, Iisuse Hristos, Dumnezeul nostru, care ai dat Sfinților Tăi ucenici și apostoli chele împărăției cerurilor, iar după sfânt învierea Ta, cea de a treia zi, cu harul Tău le-ai dăruit puterea de a lega și dezlega păcatele oamenilor, ca să fie legate și în cer câte de dânsi pe pământ s-au legat,
și tot așa să fie dezlegate și în cer câte de dâns și pe pământ s-au dezlegat. Cel ce prin nespusa ta iubire de oameni ai învrănicit și pe noi smeriți și nevrănici robii tăi să fim moștenitori ai aceluiași preasfânt dar și har, ca și noi de asemenea să legăm și să dezlegăm cele ce se întâmplă în poporul tău. Însuți prea bunle împărate, prin mine smeritul și nevrednicul slujitorul tău, iartă adormitului robului tău, Andrei, Dumnezeu să-l ierte. Orice a greșit ca un om în această viață și iartă-lui toate cât i-a păcătuit cu cuvântul sau cu fapta sau cu gândul, dezlegându-l și de legătura pusă în orice chip asupra lui, cu care el însuși, din mânie sau din altă pricină, s-a legat pe sine, sau de la arhiereu sau de la altcineva a suferit o alunecare ca aceasta, prin pisma și prin lucrarea diavolului. Binevoiește prea bunele și mult îndurate ca sufletul lui să se așeze cu sfinții care din viața o bineplăcuție, iar trupul să se dea firii cele zidite de tine. Că binecuvântat și prea slăvit ești în veci. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Domnul Iisus Hristos, Dumnezeul nostru, care a dat Sfinților Săi ucenici și apostoli dumnezeieștile porunci ca să lege și să dezlege păcatele celor căzuți, și de la dânsi asemenea și noi am primit putere să facem aceasta, să te ierte pe tine, Fiule duhovnicesc, de tot ce ai greșit în viață ca om, cu voie sau fără voie, acum și pururia și în vecii vecilor. Amin. Când te-ai pogorât la moarte, cela ce ești viața, cea fără de moarte, atunci iadul la Dumnezeu. Rămas bun. Iar când ai înviat pe cei morți din cele de desubt, toate puterile cerești au strigat, Dătătorule de viață, Hristoase, Dumnezeul nostru, mărire ție. Acum mă vei Hristos și mă voi curăți cu lamă, și mai băltos decât zăpada mă voi albi. Se pecetuiește groapa aceasta până la a doua venire a Domnului și Dumnezeului și Mântuitorului nostru Iisus Hristos, în numele Tatălui, Amin. și al Fiului, Amin. și al Sfântului Duh, Amin. acum și pururia și în vecii vecilor. Pentru fericită adormire, veșnic odihnă de Doamne, sufletul adormitului robului Tău Andrei și fă-lui veșnică pomenire. Veșnica pomenire, veșnica pomenire, veșnica lui pomenire. Cel ce-a înviat din morți, Hristos adevăratul Dumnezeul nostru, pentru rugăciunile preacurate Macii sale, ale Sfântului la Părintele, de preacuvioșilor Dumnezeu, purtătorilor părinților noștri, ale Sfântului și Prin din morți, și ale tuturor Sfinților, sufletul adormitului robului Său, Andrei, cel mutat de la noi, în cortul întreților să-l așeze. Amin. În sânurile lui Avram să-l odihnească. Amin. Și cu drepții să-l numere. Amin. Iar pe noi să ne miluiască, să ne mântuiască, ca un bun și de oameni iubitor. Amin. Dumnezeu să ierte cu dumneavoastră. Să-L ierte Dumnezeu. Tatăl nostru care ești în cerul, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșalele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Ca Ta este împărăția și puterea și slava Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururia și în vecii vecilor. Amin. Am câștigat.
Domnule de Cu Sfinții fă odihnă, Hristoase, sufletelor adormiților, robilor tăi, unde nu este durere, nici înfisare, nici suspect, și viață fără desfărișire. Să le ierte Dumnezeu.